Vă salut, prietenii mei gurmanzi! Astăzi nu sunt în bucătărie, sunt la serviciu, sunt aici la birou și am intrat puțin să mai citesc opiniile voastre și comentariile. Și am găsit un comentariu foarte interesant, foarte frumos, care mi-a făcut ziua fericită și vreau să-l împart cu voi. Vi las în ecran și între timp îl citesc. Este vorba despre detergentul gurmanzilor de rufe. Fiți atenți! Mi-a depășit așteptările. Nu stați pe gânduri, merită toți banii. Miroase și spală excelent. Dintre toți detergenții existenți pe piață, acesta pentru mine e în top. Mi-a scos niște pete uscate de pe cârpele de bucătărie, la care nu făcea față nici la 60 de grade. Am experimentat spălând o parte dintre cârpele de bucătărie cu A și o parte cu detergentul gurmanzilor. Aceeași temperatură, 60 de grade, același timp. Detergentul respectiv a clacat. Nu știu ce detergent să mai cumpăr, toate s-au stricat. Plus că l-am folosit și la 40 de grade și rufele albe au ieșit impecabile. De un alb strălucitor. Nu îngălbenește albiturile ca alți detergenți. Faptul că este pentru albituri și rufe colorate a fost un factor decisiv pe lângă puterea de curățare și mirosul ambientător. Pentru 3 litri mi se pare un preț foarte mic pentru ce face. Așa este foarte mic. Nu decolorează. Rufele par ca și cum sunt noi după spălare. E scos bine. Eu nu pun în compartimentul de detergent. Pun păhărelul cu care vine direct în cuvă. Așa v-am recomandat și eu să fie mai bine. În mijlocul rufelor. Și pornesc mașina, dar nu înghesui o tonă de rufe. Nu l-am testat deocamdată la 30 de grade, ci numai la 40 și 60. Durata la mine e o oră și jumătate. Contează timpul de spălare și temperatura când aveți pete grele de scos. Mulțumim, ne mai și învățați. Pe asta mă bazez eu și face față cu brio. Recomand cu încredere. Acesta este unul dintre zecile de comentarii pozitive care vin pentru detergentul gurmanzilor, deși a ieșit pe piață de aproximativ 2 luni. Prietenii mei gurmanzi, eu știu că este unul dintre cei mai buni detergenți care există pe piață, deoarece am probat 2 ani înainte să-l scoatem pe piață, noi am comparat cu aproximativ toți detergenții pe care i-am găsit pe piață. Și nu cred că avem adversar pe piață, mai ales la prețul ăsta. Cumpărați cu încredere, îl găsiți în site-ul meu www.laseviacasă.ro împreună cu balsamul de rufe și detergentul de vase, pe lângă alte produse. Prietenii mei gurmanzi, îți mulțumesc, dragă sau dragule Coco, mi-ai făcut ziua fericită. O zi bună, ne apucăm și de muncă puțin. Ciao!